Școala gimnazială Silvania din Șimleu, Silvaniei, a fost gazda celei de-a 10-a ediții a concursului de matematică Teodor Topan. An de an, numărul participanților de gimnaziu și liceu a fost în creștere și a devenit cel mai bine cotat concurs de matematică din nord-vestul României. Le avem ca invitat pe elevul de gimnaziu, care acum 10 ani a inițiat acest concurs, astăzi doctorand în matematică, Cătălin Țurcaș, fost elev al regretatului profesor Teodor Topan. Într-adevăr, am ajuns la a 10-a ediție a acestui concurs. Îmi aduc aminte că ne-a venit ideea organizării unui concurs când eu eram clasa 8-a și discutam cu răposatul profesor Teodor Topan, acasă la dânsul, să organizăm și noi un concurs în zona noastră. Și având în vedere că în Șimleu am avut susținere din partea școlilor și din partea primăriilor, am decis că în următorii ani vom organiza un concurs de matematică la Șimleu. Apoi a venit tragica moarte a domnului profesor când generația mea termina clasa 8-a și am decis ca să-i dăm numele concursului, să-i dăm numele Teodor Topan. Și bineînțeles am grăbit organizarea concursului, deci prima ediție s-a desfășurat când eu eram clasa 9-a. Deci eu am trecut prin toate etapele posibile ale acestui concurs. Am început din clasa 9 ca și elev, am participat 4 ani la rând la concurs, iar apoi din anul întâi de facultate am început să ajut la elaborarea subiectelor. Cui se adresează acest concurs, ținând cont de dificultatea subiectelor? Da, până la urmă, această lume a concursurilor de matematică este o lume a oamenilor care fac lucrul ăsta din plăcere. Adică, eu sunt ferm convins că există copii care vor face lucruri extraordinare în viață, dar probabil că nu au rezultate foarte bune la concursuri de matematică. Și am un exemplu, un prieten foarte bun, care a terminat primul la universitatea mea și acum este doctorand la Berkeley în Statele Unite, o minte sclipitoare, nu a participat niciodată în liceu la niciun concurs de matematică. Pentru că este genul de om care, probabil dacă îi dai o problemă, nu ți-o face într-un timp foarte scurt, dar dacă îi lași o lună să se gândească la acea problemă, vine și ți-o extinde și o înțelege în profunzime. Omul lucrează în ritmul lui și până la urmă matematica și știința în general nu este nu este asemănătoare unei probe de alergare de 100 de metri, ci aș compara-o mai mult cu un maraton. Adică ce faci pe termen lung contează mai mult. Concursurile astea de matematică sunt ca și cum ar fi niște proble blitz de la un concurs de șah. Bineînțeles că este bine să participi la ele, îți dezvoltă mintea, pregătindu-te pentru ele, tu citești mai multă matematică și probabil că îți dezvolți o pasiune pentru acest subiect, găsești lucrurile care îți plac din matematică, dar nu garantează succesul. Deci dacă ești bun la olimpiade, nu înseamnă neapărat că vei fi un matematician bun și nici invers. Adică dacă nu ești bun la olimpiade, poți să ajungi să fii un matematician sau un om de știință foarte bun. Spuneți-mi câteva date despre etapa pregătirii profesionale, unde vă aflați acum și mulțumirea sufletească pe care o aveți. Mulțumirea sufletească se leagă de faptul că fac ce îmi place. Acum sunt doctorand la Institutul de Matematică Warwick. Am început lucrul anul acesta. Adică este foarte devreme să țin lecții despre ce înseamnă cercetarea în matematică, dar îmi place. Deci eu vreau să profit de șansa asta care mi s-a dat, de bursa și de încrederea care mi se acordă să fac cercetare. O să încerc să fac.
Iar dacă la un moment dat voi simți că locul meu nu este acolo, voi alege un alt domeniu. Iată, astăzi sunt prezenți peste 280 de aspiranți la modelul pe care dumneavoastră și echipa îl construiți prin subiectele concursului. V-ați gândit că datorită unui concurs de împrejurări ați declanșat o competiție? Da, pentru mine este o responsabilitate asta, că unii elevi probabil mă consideră ca și un exemplu. Acum eu nu m-aș hazarda în declarații și chiar asta am încercat să evit de ori de câte ori am dat câte un interviu în presă, pentru că dau unele interviuri și apoi domnii care pregătesc articolele din dorința de a mă lăuda exagerează și mă pictează ca și cum aș fi unul dintre cei mai mari matematicieni români. Dar asta nu înseamnă că la un moment dat, dacă eu nu voi mai putea să vin aici să îl organizez, concursul nu poate să meargă. Sper că am creat un concurs care se va întreține de la sine. Exact ca și cum am avea un concurs de șah în oraș. Oamenii vin pentru că, să zic, le-ar place șahul și le-ar place să își pună mintea la contribuție și să vadă cât de buni sunt ei la proba respectivă în comparație cu alți oameni. Așa cred că trebuie tratat și acest concurs și nu ca vai de mine, un dezastru dacă elevii nu au rezultate așa de bune. Și câteodată mă gândesc, pentru cine fac acest concurs? Adică nu-l fac pentru mine. Chiar încerc să organizez acest concurs pentru copii. Și nu, să știți că nu este un concurs elitist. Sunt concursuri în țară mult mai grele. Mult, mult mai grele. Dar, într-adevăr, acest concurs polarizează și cei mai buni copii din zonă. Și nivelul trebuie să fie puțin mai ridicat, pentru că altfel acești copii nu se pot departaja. Și pentru copiii buni care nu sunt încă atât de buni, este o lecție până la urmă. Ajungi la concurs și vezi cât de buni sunt ceilalți. Vă spun sincer, eu când am ajuns prima dată la etapa națională, nu-mi venea să cred cât de buni sunt alți copii din alte centre, din Cluj sau din București. Mi se părea ceva incredibil. Adică eu eram considerat cel mai bun elev din zonă și aproape orice problemă mi se dădea pe la clasă, mi se părea relativ ușoară și am ajuns la etapa națională unde m-am izbit de niște probleme grele, am avut un rezultat foarte slab la prima participare și pe lângă asta am cunoscut foarte mulți elevi care erau foarte pregătiți. Și nu doar pregătiți din punct de vedere matematic, discutam cu ei și vedeam că acei oameni sunt pasionați de lectură, acei oameni au tot felul, excelează în tot felul de alte domenii și asta până la urmă m-a ambiționat și pe mine. Țin minte când eram în școala generală, eu mă consideram relativ bun la matematică și neglijam alte obiecte. Adică ziceam, păi probabil că eu nu citesc așa de mult pentru că eu sunt cu matematica. Și am ajuns la, să zic, etapa națională în care am discutat cu unii copii care erau mult mai buni decât mine la matematică și pe lângă asta citeau mult mai mult decât mine, învățau la toate materiile și atunci pur și simplu m-am simțit prost și mi-am dat seama, uite că poți să le faci în ghilimele pe toate. Bineînțeles că nu poți să fii locul întâi pe țară și la limba română și la matematică, dar poți să te pregătești la toate materiile și să ai cunoștințe solide la toate materiile. De exemplu, eu nu sunt de acord cu unele școli care încearcă să îi canalizeze pe elevi de la o vârstă foarte fragedă doar pe o anumită materie. Pentru că, până la urmă, la vârsta asta fragedă nu știi ce vei face în viață. Și cu cât ești mai multilateral dezvoltat, cu atât ai mai multe șanse să fii de succes în diferite domenii. Mai ales că știința, cum îmi place mie să spun, este foarte, foarte interconectată. Adică ajung matematicieni să lucreze în biologie, de exemplu, sau în chimie, sau în fizică. Și în momentul în care tu ai cunoștințe de, măcar cunoștințe de bază din aceste științe, poți să
poți să faci progrese. Și să știți că se face cercetare în biologie, așa, la cel mai înalt nivel, de către matematicieni, care nu știu mare multă biologie, știu, au câteva cunoștințe de bază, dar ei fac modele matematice și le aplică în biologie. De aia cred că este foarte important să ai, cunoștințe din toate domeniile, să copiii cumva, să, prin acest concurs, copiii cunosc alți copii deștepți din țară. Nu neapărat pentru partea asta de matematică, dar ei cunosc alți copii deștepți, de exemplu, care citesc. Oarecum considerat cool să citești și este considerat cool să fii deștept. Și nu ești privit ca și un tocilar, cum probabil unul dintre ei sunt priviți la școală, fiind cei mai buni din clasă. Ajung în grupuri în care este cool să citești, este cool să fii pasionat de o materie și asta contează foarte mult, cred. Eu vara particip și la niște tabere, predau niște tabere de matematică din Statele Unite și alea chiar sunt niște tabere elitiste, vin între cei mai buni copii din state și din alte țări. Sunt și copii români în fiecare an. Și copiii ăia plătesc o grămadă de bani să stea 3 săptămâni într-un campus universitar și să facă matematică și le place atâta de mult, tocmai de asta, că întâlnesc acolo oameni pasionați de a învăța și se simt bine împreună cu acești oameni, că mai ales în America, ei în școli, copiii ăștia foarte deștepți, care sunt considerați tocilari, sunt oarecum batjocoriți de alți copii și suferă, dar când ajung în taberele astea cu alți copii care le împărtășesc pasiunea, ei se simt în largul lor și învață foarte mult din aceste tabere. Cred că asta reușește și concursul acesta să facă la un, bineînțeles, la un nivel mai scăzut. Din câte am observat, sunteți la curent cu cerințele matematice actuale, iar exercițiile pe care le propuneți integrează o anumită logică matematică? Bineînțeles. Deci ideea este să propunem niște probleme în care îi fac să gândească. Bineînțeles că nu pot să pun problemele mele preferate, deoarece probabil problemele mele preferate sunt probleme la care trebuie să te gândești mai mult. Adică matematica la un nivel mai ridicat nu se axează foarte mult pe idee, ci se axează foarte mult pe a înțelege o anumită structură. Vă dau un exemplu din teza mea de master. Eu acum, când îmi citesc teza de master, mi se pare foarte ușoară, pentru că eu am petrecut peste un an încercând să înțeleg ce se întâmplă acolo, încercând să înțeleg structura din spatele unui fenomen, pe care după ce am înțeles-o, mi se pare foarte ușoară și eu am descris-o acolo. Bineînțeles, dacă cineva o lecturează prima dată, o să-i se pară foarte grea. Dar în momentul în care tu înțelegi partea, structura aia matematică, ți se pare ușoară. Asta îmi povestea și cineva care și-a terminat doctoratul și a fost întrebat ce ai simțit când ți-ai terminat teza de doctorat. Și acea persoană a spus că n-am simțit nimic, pentru că în momentul în care el și-a terminat de scris teza de doctorat, i s-a părut că tot ce a scris acolo e absolut normal și este adevărat, pentru că asta se întâmplă în natură. Și asta e senzația naturală, că petreci ani de zile gândindu-te la problema aia și în final când ai spart-o și ai înțeles structura, ție ți se pare simplă. Iarăși un alt mare matematician spunea că tot ce știe din matematică îi se pare absolut trivial, pentru că el o înțelege. Ce nu știi, ți se pare foarte greu. Și asta e senzația. Și revenind la ideea mea, problemele care mie îmi plac sunt acest tip de probleme, care necesită probabil mai multe zile de gândire ca să pătrunzi în miezul problemei și apoi poți să lucrezi pe problemă. Ei, nu poți să dai astfel de probleme la concurs. Problemele de concurs sunt mai mult
ca să folosesc, termenul ghicitoare ar fi greșit, dar sunt mai mult probleme de idee, adică la care trebuie să-ți vină ideea și să te apuci să rezolvi. Da, sper că m-am făcut înțeles din acest punct de vedere. Numele meu este Vlad Crișan, sunt student la doctorat în Göttingen, Germania, la matematică și este cea de-a treia ediție la care particip în persoană la concursul interjudețean de matematică Teodor Topan. Mă bucur foarte mult că am fost invitat și am putut să vin și în acest an aici. Pentru noi este o mare plăcere să putem să alcătuim subiectele și să fim parte din acest concurs. Încercăm, în momentul în care alcătuim subiectele, ca problemele pe care le selectăm, să aibă și o deschidere spre noțiuni matematice din care copiii să poată să învețe ceva nou, ceva ce probabil n-au mai văzut până atunci. Și cred că acesta este un plus pe care îl putem aduce an de an concursului în comparație cu altele. Acest concurs conține mai multe semnificații, unele pentru participanți, altele pentru câștigători. A funcționat acest concurs ca o selecție a participanților? Cred că, în primul rând, concursul funcționează foarte bine ca o selectare a mentalității participanților, indiferent de rezultatele pe care le obțin într-un an. E vorba de atitudinea pe care o au vis-a-vis de rezultatul respectiv. Și mă bucură să văd că revin participanți care probabil n-au luat rezultatele care se așteptau în anul precedent, dar au fost motivați și au văzut asta ca pe o motivație pentru anii următori. Și cred că acesta este unul dintre cele mai mari câștiguri pe care poate să le ia aibă un participant la un concurs la modul general. Și faptul că numărul participanților crește de la an la an nu poate decât să ne bucure și să ne încurajeze să creștem și noi standardele. Ce semnificație îi atribuiți concursului din perspectiva formării profesionale? Faptul că am ocazia să fiu parte din comisie simulează foarte bine prin aspirațiile pe care le am mai departe, și anume cariera universitară în matematică. Și îmi face plăcere ori de câte ori am ocazia să predau ceva sau să fac parte dintr-o comisie care alcătuiește subiecte și care poate să contribuie în vreun fel, fie prin predare, fie printr-un concurs de matematică la dezvoltarea matematică a generațiilor următoare. Este ceea ce îmi doresc să fac pe termen lung și îmi face o deosebită plăcere să fac asta prin toate mijloacele posibile, inclusiv concursuri de matematică, redactarea subiectelor, corectare și așa mai departe.